Am ajuns la final. E greu. Șerban, cum a fost în camera emoțiilor singur? Foarte bine. Mi-ai simțit lipsa? Nu. După câte te-am învățat? Îmi zicea mie. Să știi că nu mi-a fost ușor fără Vlad, dar eu zic că m-am descurcat. Da. Șerban, omul rațional aici. Am o întrebare. Ce urmează acum în emisiune? Ce crezi tu? Alegerea celor trei finaliști. Anunțarea. Și știi cine are ingrata misiune de a ne prezenta, de a ne da citire, de a-i stabili pe cei trei care merg mai departe? Eu? Nu. Bun, atunci am timp să mănânc. Juriul îi va prezenta pe cei care merg mai departe, însă înainte trebuie să anunțăm câteva chestii. Da. Prima dintre ele este că trebuie să vă înscrieți. Trebuie să vă înscrieți pentru sezonul 2. Să nu ratați înscrierile, puteți intra pe site www.de-mare.ro și acolo aveți butonul de înscriere unde puteți încărca filmuleți cu talentul vostru. Îl trimiteți, vă înscrieți în preselecție și cine știe, poate chiar aveți șansa ca în sezonul 2 din toamnă să veniți aici în platoul emisiunii Dă-te mare. 2. Nu mai știu care era 2. Nu mai știu. Așa? Bine. Șerban era asta cu întrebare. Am două lucruri să spun. 3. Nu uitați de pagina noastră de Facebook unde puteți vedea și instantaneu. Și pagina mea de Facebook. www. Să-și face reclamă în continuu. Da, normal. Nu știu de ce. Cine îl plătește? Își face reclamă aici. Puneți-i o bandă în aia cu P. Bravo. Hai să vedem. Pagina de Facebook. Eu sunt prea poze. Curioasă. Frumos. Semifinaliștii de astăzi de la Dă-te mare au fost Miruna Gavriș, This girl is on fire. This girl is on fire. Damian Oatu, What are we living for? Abandoned places. I guess we know the score. Emi Dumitru, Ansamblul Mica Gimnastă, Radu Farcane, Denis Negoescu, Larisa Giurgiu, Divertimento, sunt curioasă, ne uităm la juriu. Da. Vine juriul la noi. Nu alunec. N-am partid la mine. Tot stai, balerin, așa. Tot... Așa, ajutați-mă. Ține acioara. Okay. Ține asta, așa. Așa. Vreau să fac de Cine mult faza asta cu... Cine este astăzi responsabil? Are un nume! Are un prenume! Deci, sper că nu iau. Egalitate de puncte astăzi. 3 concurenți cu egalitate de puncte. 3 de 10 pe linie. 30 de puncte. Rest foarte strâns. 30 de puncte. Aha. E un leitmotiv pentru astăzi. Cu 30 de puncte, 10 pe linie. Lume, să se știe. Mai improvizez. Emi Dumitru! Bravo, Emi, bravo! Acolo, te rog, la Șerban, bravo! Mergem mai departe. 30 de puncte, 10 pe linie. Cu cât mă plătești? Băi, vorbește frumos. Te rog frumos. Stai. Cu cât mă plătești? Vlad, o țin eu dacă nu vrei. Nu, lasă că țin. Nu. Deci... 10 pe linie. Bună ziua, doamnelor și domnilor. Grupul Divertimento. Para transnetul în spate. Așa. Vlad, ca să fim... Tu stai locului, ești un stativ de toată jena. Stai
Vlad, ca să fim cheat, ascultă, îmi dai și mie un pic din bani și îi spun să nu te mai lovească, nu-l mai lovi. 30 de puncte, 10 pe linie. Stai naibii locului. Poate iară dai după mine. Miruna Gavriș! Să fie primit! Să trăiască la mulți ani! Și îi avem pe cei trei, avem cele trei momente care merg în finală. Și mai avem o ediție de semifinale. Să vedem care sunt cei nouă concurenți care ne vor încânta. Deci eu m-am obosit și pe post de stativ. Dar ție-ți e greu în general. Tu vorbești prea mult, de-aia obosești. Da. Deci cei trei sunt, da? Deci grupul Emi, Divertimento, Emi și Miruna. Prințesa. Și invităm alături de noi și pe ceilalți concurenți de azi. Haideți, și cum spunea un cântec de-a lui Freddie Mercury, The show must go on, adică important, e să particip. Nu contează cine merge mai departe. Viitoare, duminică la 17:30 cu ultima semifinală. Stați alături de noi! Mulțumiri! Dă-te mare! Dați-vă mari! Cine vrea să mai bată?